Bine ați venit la primul meu top 5. Pe locul 5 este Ghere de Tigru, la cei mai buni războinici, la cei mai cunoscuți. El a fost foarte rău, a stricat toate visurile clanului Tunetului. Deși la început se prefăcea că este un secund foarte bun, până la urmă a mințit o bestie albastră și a făcut foarte multe lucruri el. Acum urmează, pe locul 4, Inima de Leu. El a fost unul dintre cei mai buni secunzi. Deși a murit într-o luptă cu clanul Umbrelor, el totuși a fost un războinic și un secund remarcabil. Nu pot zice altceva despre el. Acum trebuie să trecem la locul 3, unde o să o găsim pe Stea Albastră. Bine, ea este pe locul 3. Ea este lidera clanului Tunetului pe marele parcurs în care Inima de Foc a venit în clan și mai departe. Ea a murit salvându-și clanul de câini și salvându-l pe Inimă de Foc mai ales. Acum urmează top 2. Acum este Lungă Cenușie. Perechea lui a fost Fără Argintiu și cel mai bun prieten al lui a fost Inimă de Foc, după cum bine știți. A fost un războinic remarcabil, deși a făcut o mare prostie și s-a dus cu Părău Argintiu. A făcut pui și a plecat din clan și după s-a întors. Bine, acum trecem la locul 1. Inima de Foc! Perechea lui a fost Furtună de Nisip. A fost cel mai bun lider al clanului Tunetului și un războinic foarte bun și secund, deși a fost pisoi de casă la început. Uitați evoluția lui! Bine, acum să trecem mai departe. El a avut o poveste foarte lungă și grea. Eu nu mi-aș fi dorit să fiu în locul lui. Și a fost totuși un foarte bun lider. Bine, atât a fost. Sper să vă dați like și să vă abonați. Pa, pa! Și nu uitați și să comentați dacă v-a plăcut.